Eu se face un pronostic? Pronostic? Aproximativ. Mie pronostic. Un scor. La meci? Da. 2-2. 2-2. Nu România. Insule. Ferou. Feroe. Ferou. Faci Ferou. Baia Mare, Borș. Baia Mare, Borș. Trei 1 pentru noi. Corect, corect. Nu? Să sperăm. Milo, fascinați din interior, ce n-ați dat? N-am semmi vagy? Nu állok közben. Domnul profesor? Bună dimineața! Stați frumos! Stai frumos! Sunteți? La cameră? Pornește, hai să mă... E pornită? Este femeie. Da, mă rog. Să se vadă și veselele. Spuneți-ne pentru ce mergem la Baia Mare. Este prima etapă din campionatul național de cadeți. Da. Și vom disputa un meci cu CSS Baia Mare. De la ora 12 în sala liceului numărul 4, Avram Iancu, Baia Mare. Următoarea întrebare? Da? Și cu ce șanse? Șansele sunt împărțite. Echipa din Baia Mare, fiind echipa gazdă, are prima șansă. Dar noi, Ștafete. echipa oaspete, mergem la victorie. Corect. Mai departe. Altă întrebare. Dacă cumva, Doamne fer, nu câștigăm, Doamne, fer, câștigăm? Sau cum? Doamne, fer să nu câștigăm! dacă nu câștigăm, Doamne fer, ce se va întâmpla cu fetele ăștia drăguțe din spate? După cum bine știți, de-a lungul colaborării noastre între mine, părinți și club, câștigăm, pierdem, mergem mai departe. Avem un obiectiv mult mai îndrăzneț. Echipă de divizie A, B, Liga 2. Fetele noastre trebuie să joace, să se mobilizeze și să vedem ce va ieși. Dumnecatul să ne ajută. Mulțumim frumos pentru interviu. M-ați întrebat de scor, dar mă rog, ce e important nu mă întrebați. Nu. Da. Ce e mai important Pe m-ați altă întrebat. nu se întreabă. Da. Întrebăm pe doamnele un pronostic. Doamna Erica? 3-1 pentru noi. Exact, de acord. Și venim acasă. Doamna Monica? 2-2. Monica o să-i spună acasă. Poate să fie 2-2. 3-2 eventual. 3-2, da. Pentru noi, pentru noi. Noi, bineînțeles. Să sperăm. Nu, să te cine. Doamna? 3-2 pentru noi. Bineînțeles. Ia să vedem cine e aici. Cu 3-2, indiferent la cine. Doamna vedem. care doarme. Doamna care doarme. Țin să vă repet, la 3-2 îl încurcăm pe Ghiusi, care are tacograf. Nu Ghiusi. Atunci bate cu 3-0 să nu încurcăm pe Giusi. De 3-2 presupune 2 ore. Bun? Nu Ghiusi. Deci 3-1. Bate cu 3-0 ca să nu încurcăm pe Giusi. Da, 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 spus 3-2, indiferent pentru cine e ok. Mulțumesc. Putem să scoatem Lasă și aia buzeaua, Care a fost mai toba. înainte? Pune aia dinainte, să vedem nivelul ăla ce fost înainte. Un scor? Nu, pe lângă Un scor? O sirva falemetózott. Hagyja-te a skórt, majd meglásd. Mit tudok ajánlani? Domnul Imi, un scor și un minut? 3-0. Mă gândesc pentru Borș. Da, pentru obligatoriu.
Pe fetele nu le întrebăm, numai le filmăm. Da, deci așa. Fotopasurul din păsoare. Este la jur. Da, îți eu. Da, e și așa. După aceea am mai găsit o doamnă. Spuneți-ne, vă rog, un scor. Un scor. Scor? 5-0, da. Nu, hai, 3. Aseturi. 3-2. Pentru noi. Pentru fetele noastre. Atâta să Sperăm. Da, eu ce vă zic, Să ne răspundem, Viața Oana. la bătaie. 3-1. Mi-am morțit până și degetul.